Așa să fiți încă o dată bunică. Da. Să te bună Dumnezeu și mă bucur tare, mersi tare, mă bucur. Și într-un ceas bun, sănătate și cu noroc. Asta vă doresc, Felica. A rămas șocată, nu mai... Așteptam surpriza asta într-o zi, zic eu, dar nu azi o face. Da, mama, mă iubește, vă sărută din suflet. Tată, te felicit pe tine, să mi-ai și eu dat bunia. Păi bun, mulțumesc, e foarte bine. Da. E foarte, foarte bine. Acolo ai să fii și o bunică foarte bună. Mulțumesc frumos, mulțumesc, m-a bucurat și tot. Deci, asta și. Noutate? Da. Da, wow! Felicitări! Da, felicitări și vouă. Mulțumesc, dar ție îndeosebit felicitări și îți doresc să fii o femeie împlinită în toate domenii, și în familie, și în lucru, și în business, și ca mamă, și mai scurt să-ți doresc tot bine. Mulțumesc frumos. Mam, Să mă bucur de tine mereu, de voi împreună. mulțumesc frumos. Alo? Da. Felicitări, mă bucurăm mai tare ca tine. Mulțumesc, Iana, ai să fii mătușă. Da, Da. Cruta? da. Și cu tine. Felicitări cu 8 martie. Mulțumesc. Și felicitări că ai să fii mătușă. Da? Da. Să fii gravidă? Da. Oi, crută! Te bucuri? Da, dar când ai aflat? Am aflat, nu de mult. Crută! Soții de aur, mami de aur și de acum încolo o să fiți și nani de aur. Da! Da. Felicitări, dar de când mă așa, Cristina? E ca de o lună. Și nu ce-a spus? Tot plan, da? Tot plan. Yes. Felicitări, bravo! Felicitări și la mulți ani! Mulțumim. Să fii într-un ceas bun și cu noroc! Să fii la mulți ani cu cortul ăsta! La mulți ani! La cuvânt mic. Hai tu, ține-l ăsta! Și am vrut să te anunț că ai să fii nană. Felicitări, îngeroșule! Când, cum și vreau, zic tot! Cruta, da? Eu și ochii! Da, cred. Măi, puiuțule! Doamne, și tare m-ai bucurat, tu n-ai idee, tu n-ai idee. Vreau măcar să vin și eu o leacă așa, să pun mănânca pe bărtică, să-ți cumpăr prostii, știi foame. Iubită și apreciată. Și am vrut să spun că ai să fii nană. Felicitări, măi! Felicitări, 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 felicitări! O stare fericită pentru voi! Mersi! Cruta? Tare, crută, молодцы voi, măi! Da.